Care crezi că este rețeta pentru a transforma un cumpărător ocazional într-unul fidel? Eu nu prea vând lucruri, dar eu vând bilete la stand-up. Eu cu asta mă ocup și cumva rețeta este de a oferi oamenilor un produs-serviciu, dacă eu n-am un produs, cumva un serviciu, conform așteptărilor lor și un pic peste. Adică trebuie să plece un pic mai încântați decât așteptările lor. Nu întotdeauna un client care e mulțumit va cumpăra neapărat mai mult, dar el va putea recomanda mai departe. Performanțul meu este peste așteptări, atunci clar șansele cresc ca ei să meargă entuziasmați în cercurile lor, la prieteni, la rude, am fost acolo, trebuie să mergi neapărat. Pot fi și oameni care reacționează mai pasiv și zic ok, sunt mulțumit, știam că o să-mi placă sau nu. Acum nu o să vorbim despre cei cărora nu le placă, e firesc să existe, sper că sunt foarte puțini care ies nemulțumiți din sala de spectacol, dar cred că asta este rețeta. Trebuie cumva să fii întotdeauna orientat către progres și să reușești să vii cu ceva în plus peste. Dacă surprinzi, cred că vei reuși să crești și volumul de vânzări.